Ok, deci salutare domnule și astăzi micilor nostru de pe acest canal. Astăzi eu nu o să fac povestea Five Nights of Candy a lui Rat, pentru că nu am, pentru că vreau să postez și eu Minecraft. Băi, și suntem la primul meu episod, nu știu, haideți să strângem 5 like-uri, vreau să strângem 5 like-uri pentru că am văzut că am strâns, poate fac de ce sunt pe creativ. Că am vrut să pun niște frunze. Oricum, deci dacă vreți să postez Minecraft pe seria asta, vreau să știți că eu o să am un lag extrem de mare. Adică este mai... lagul pe care să-l am este mai mare decât alocația lui prietenul meu, Alin. Dar mă rog să faceți liniște că eu nu vreau să afle el asta. Că dacă nu îl cheamă pe taică-s-o și mă bate. Bun. Deci cam așa arată casa, deși n-am făcut absolut nimic pe creativ. Am să vă explic imediat de ce m-am băgat eu pe creativ. Pentru că, ok, am mai jucat eu o leacă pe aici, că am vrut să fac geamuri și chestii de astea. Și nu știu, n-am vrut să fac și eu, nu mi-am dat seama de la început că vreau să fac videoclipuri. Dar mă rog, uite aici vreau să sparg astea. Să pun geamuri normale. Adică glas normal. Glas se cheamă. Da. Sticlă. Haide, mă. Ok. Îmi vine mesaj de la Dragon City. Hai, bă, da, mă lași. Și da, o să avem mulți în serie. Adică o să mai postez astăzi încă un episod. Dacă am chef, o să postez un episod cu 2 persoane sau chiar cu una. Sau chiar cu amândouă. Deci dacă vreți să postez cu amândouă, nu uitați să apăsați butonul de like. Că altfel nu mai postez. De fapt pe voi nici nu cred că vă interesează. Bun. N-am nevoie de lemn de asta de fapt. N-am nevoie de lemn de asta. Acum trebuie să-mi fac și un topor. Sparg cât de cât mai bine. Și da, ce mai faceți, băieți, de când n-am mai postat așa pe canalul ăsta? Da, și vreau să vă pun o întrebare dacă vreți să fac rap battle cu o persoană pe nume Ștefan, pe care este prietenul meu. Cel mai bun, cred că este cel mai bun, nu știu, sincer. Dar mă rog, mă îndoiesc că este cel mai bun prieten al meu, poate mai am și alții. Și vreau să vă întreb dacă vreți să fac un rap battle cu el. Adică ceva genul să fac un rap battle cu el, așa. Nu o să facem neapărat pentru YouTube rap battle, adică ceva gen pe canal. Pentru că el nu are un canal de YouTube, doar eu am. Dar nu mai contează. De ce filmez eu la ora 6:30, adică este 6:30 după cum vedeți aici. M-am trezit la 5, la 5 fix. Nu, la 4, m-am trezit la 4:50. Pentru că am visat urât, m-am speriat și n-am mai dormit. Nu mai puteam de frică, frate, eram și singur în cameră și... What the fuck? Da, mă rog. Deci el nu are un canal de YouTube, dar de exemplu v-aș da într-un joc. Ok, am adunat lemn, mult lemn pentru a face chestia de aici, chestia asta de aici. Trebuie să încep, că mă plictisesc deja și nu știu ce să mai fac în acest videoclip.
Bă, nu știu, să vă dau oaie sponsor? Să vă zic cam cum ar suna muzica? Bă, dacă tu sunteți abonații mei, ca să aflați sponsor, adică mai repede. Bun. Deci am făcut pe aici. Aici ziceam să fac o cameră. Aici o să fac chestia asta așa. Am să scot pe aici. Bun. Deci cred că o să mai postez un videoclip astăzi, tot de Minecraft, tot mapa asta, numai că o să postez cam pe la vreo 1 sau 2, pentru că eu mă duc, o să mă duc să-mi iau sandale, că nu, deci vara asta n-am purtat deloc sandale, am purtat tenis, am purtat numai tenis, papuci normali. Păi, chill, băiatul meu. Chill. Chill, băiatul. Chill. Chill rău de tot. Uite că îmi vin o grămadă de idei, frate, și îmi dau seama ce trebuie să fac. Stați așa, stai o leacă, numai o leacă. Și aici mi-aș băga frunze, dacă tot am prea multe. Vedem. Pică și o să băi. Shock progress icon. Mi-a plăcut rău rebetelul ăla dintre Shelly și Vlad Munteanu. O să fac și o reacție. De fapt, ce mi-a plăcut, că nici nu l-am văzut rebetelul ăla. Și am să-i fac și o reacție și am să spun cam care dintre ei a dat recturi, adică care dintre ei a fost mai bun, așa mai pe... Înțelegeți voi. Și aici ceva gen va veni patul și chestia astea. Ceva gen aici pe mijloc va veni patul. Mă rog, va veni și niște chesturi. Aici mai vreau să fac o cameră, după cum... Dar nu cred că v-am zis. Mă rog, mă bâlbâi în videoclipul ăsta, nu mai eu înțeleg ce spun. V-am zis, de asta m-am supărat că alocația mea e mai... că e mai mare alocația prietenului meu decât like-urile mele. Adică el ceva gen are... Bă, haide, bă, te bagi. Că n-am chef să stau o oră, bă, după tine, că vreau și eu să închid videoclipul. Că nu... Bă, niciun chef n-am avut să fac videoclipuri. Bă, dar totuși am zis, hai bă, că tot n-am mai postat de o grămadă, poate se abonează, poate se dezabonează ăștia. Mă rog, am și abonați noi, am văzut că am 14 abonați. Nu știu dacă am de mult. Mi se pare că ultima oară aveam 12 sau 13. Sau, nu știu, 14 de când am 14. Am 14 abonați de când... Am 14 abonați de când mi-a făcut promovare, cum o cheamă, Ștefania sau nu știu cum o cheamă pe YouTube. Am uitat. Sincer, am uitat. De când mi-a făcut promovare. De când mi-a făcut promovare, am ajuns un canal foarte mare, cel mai mare canal din România. Cât de cât timp. Ai, bă, că am închis și eu episodul. Cam atât cu acest episod, nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am fost Deni și ne vedem data viitoare. Pa!